Salutare dragi prieteni, bine v-am regăsit la un nou vlog pe canalul meu de YouTube. Ce faceți, cum sunteți? E dimineață, e 10 fără 20. Și ce să spunem, astăzi plecăm cu mașinața noastră, mașinața, așa îi zicem de acum încolo. Plecăm spre Karlsruhe să luăm 2 paleți, să ducem la 20 de kilometri de Karlsruhe. Și, na, ce să zicem, mergem până la Karlsruhe, avem 111 km de aici de la noi. Și ne îndreptăm acum spre locație, na, ce să zicem. După cum v-am spus, lucrez la o firmă de transport. Și firma noastră de transport se ocupă cu transport aerian, naval și cu camioane pe stradă, cum să zicem, mai bine. Și astăzi, pe lângă treaba mea ce am în fiecare zi la birou, mai fac și astfel de acțiuni. Adică mai mergem și mai luăm câte ceva marfă și mergem să livrăm tururi scurte, că n-avem timp atâta de mers pe drum. Avem câteva proiecte acum la muncă pe care pe capul meu, să zicem așa. Și n-am timp să mă duc așa curse lungi ca să facem ceva. Deci numai atâta ce se poate face, 100 de kilometri încolo, 100 încoace, cam așa, că e de lucru și la birou. Și apoi, astăzi de dimineață plecăm un pic până la Karlsruhe. Am fost dimineața la birou, ne-am făcut treaba, am terminat ce am avut pe acolo și mergem un pic pe drum. Avem 24 de grade, mamă, după o săptămână așa de plină, așa de căldură mare ce-a fost săptămâna trecută. Acum e extraordinară vremea, deci ce să mai spunem. Deci apoi ne auzim de pe drum, dragi prieteni. Băi, prieteni dragi, cum ne-am urcat pe autostradă, cum dă-i în ștau, dă-i în ștau. Ambutiajele astea ne lasă cu gura căscată, așa ceva mai rar. Ce să-i facem? N-ai ce-i face. Suntem aproape aici de aeroport la Stuttgart și aici de obicei e așa plin. Mai ales la ora asta, așa, de obicei sunt foarte multe mașini. Da, ce să-i facem? Ia să ne băgăm aici pe banda asta, că văd că se circulă mai bine. Deci după cum puteți să vedeți, înaintăm cu viteza milcului turbat. Da, încet și foarte încet. Asta e situația, ce să facem. Cei care aveți, celor care plecați în concedii, plecați în concedii pe timp de noapte, tată, că dacă mereți pe timp de ziua, uite așa stați tot drumul până că mereți în România, dacă mereți în România. Oriunde mereți, dacă mereți pe timp de ziua, numai nii așa stați. Dacă mereți pe timp de noapte, drumul e liber, mereți frumos, n-aveți treabă. Da? Ce se face? Fiecare meargă când va vrea el, da? Ăsta e un sfat din partea mea. Mereți pe timp de noapte. Și eu de fiată când mă duc în România, mă duc tot pe timp de noapte. Întotdeauna, asta e ora mea de plecare, ora 10 seara, ora 9-10. Dacă vreau să ajung mai repede în România, că îmi doresc așa, plec mai repede, da? Plec mai repede, adică în 7, nu mai repede de ora 7. Dacă pleci înainte de ora 7, riști să prinzi, uite așa ceva. Dar cel mai bine, așa pe la ora 10 seara, pleci de acasă, te odinești, pleci la 10, îi dai până dimineață, la 8 ești la intrare în România. Ce să facem? Hai, că ne mai auzim. Da, dragi prieteni, am ajuns aici, ne-am parcat. Trebuie să mergem să facem înregistrarea, să facem Anmeldung, check-in, să ne spunem mai multe veluri. Asta e firma, arată așa o țără în împrejurime, așa. Asta e firma Simon Hegele din Karlsruhe. Aici trebuie să venim, mă duc și fac să mă anmelduiesc, să mă înregistrez și revenim.
n-au prea tini. Unde e marfa, unde nu-i marfa? Ajungem aici, mai frumos, mai avem la check-in, ne zice pe marfa, au ajuns vineri din Anglia, au fost aici pusă în depozit, în lagăr și ce să vedeți că paleții care au fost desfăcuți, adică pe fiecare palet au fost puse niște cutii mici de carton cu nu știu eu ce avea în interior și ce să vedeți că așa s-a întâmplat situația, de fiecare cutie din aia de carton trebuia trimisă în altă parte, domne, nu, îți dai seama. Și ei au desfăcut paletul, deja au și distribuit din cutiile de carton, deja și trimise, câteva le mai avea aici, dar au spus nu mai avem ce marfă să vă dăm, că nu am să vă dau pe toată pentru descărcarea care o aveți. Și ce să vedeți și ce să nu vedeți, că au spus puteți să mergeți uite acasă, că na, asta e situația. Deci vedeți, ne întâlnim și cu astfel de situații în care pur și simplu mergi la încărcat și nu mai ai marfă ce să mai încarci. Ei bun, ce să facem, ne întoarcem înapoi la garaj. Asta e situația. Zile cu bune, cu rele, bine că e un lucru bun, că banii tot îi primim, dar rău pentru oamenii care trebuie să plătească și nu ne-au anunțat. Bă, vedeți că marfa au fost, sau că nu mai este nicio marfă de ridicat, de încărcat, de distribuit. Asta e. Acum ne-am tras aici într-un Peco, la Aral, și ne pregătim să mergem către casă. Așa că vă dorim toate cele bune, ne mai auzim de pe drum dacă mai e și ăsta era să fac accident cu noi. No, las că e bine, tată. Unul cu duba, o dat cu spatele, nu ne-a văzut, a intrat până aproape în aripa mea, bine că m-am uitat. Asta e, no.